Bine ați venit la agenția noastră matrimonială. Cu ce vă pot ajuta? Vreau să fac o prietenă și nu găsesc. Toate fetele s-au de la mine. Ați venit exact unde trebuie. Aici vă găsiți partenera. Ați venit amândoi să vă căutați o parteneră? Doi. Văd că sunteți doi. Da. Bun, și cine își caută partenera? Amândoi sau el? Sau ce? Da. Bun, deci o să căutăm o parteneră pentru dumneata și una pentru dumneata. Toate fetele s-au de la mine. Vreau să-mi fac o prietenă și nu găsesc. Toate fetele s-au de la mine. Am înțeles asta. Căutăm acum. Cum doriți să fie fata? Nu știu. Păi cum să fie? Nu știu. Păi, cum așa? Nu știu de asta. Vă întreb pe dumneavoastră, cum doriți să fie fata? Să fie. Păi, să fie, dar cum să fie? Blondă sau brunetă? Sau. Adică să fie ori blondă, ori brunetă. Ori, da. Deci o să căutăm pentru dumneata o brunetă și pentru dumneata? Nu știu. De cum așa? Nu știu. Păi, care îți plac mai mult, blondele sau brunetele? Nu știu de astea. Alege odată, domnule, că mă omori. Brunetă sau blondă? Roșcată. Perfect. Roșcată. Bun, vă rog frumos să-mi spuneți numele dumneavoastră ca să vă introducem în baza noastră de date, da? Nu știu. Cum așa? Nu știu. Cum, domnule, nu știi cum te cheamă? Care-i numele dumitale? Nu știu de astea. Dorel. Pe dumneata te cheamă Dorel sau pe el? Da. Da ce? Pe cine cheamă Dorel? Pe Dorel. Dacă nu iau un Xanax mor. Bun. Deci pe tine te cheamă... Deci tu ești Dorel. Da. Bun. Dorel și mai cum? Nu știu. Care-i numele dumitale de familie? Nu știu. Bun, lasă-o așa, te trec Dorel, da? Dorel. Și pe dumneata cum te cheamă? Mă cheamă Cum? Mirel. E sigur? Sigur. Bun, deci Mirel și Dorel. Da. Acum, haideți să vă fac o poză, da? Pentru a vă introduce în baza noastră de date. Stați, vă fac împreună sau separat? Nu știu. Pozele, vi le fac împreună sau separat? Sau. De fapt, nici nu știu de ce vă întreb. Haideți, vă rog eu frumos. Hai. Așa, zâmbiți. Așa. Și? Perfect. Să formulăm anunțul, da? Da. Tineri frumoși căutăm partenere, da? Și nu găsesc. Toate fetele s-au de la mine. Stați așa. Eu acum o să vă arăt câteva fotografii din baza noastră de date cu doamne și domnișoare care caută parteneri de viață, da? Asta cum ți se pare? Nu știu. Cum, dom'le, nu-ți place asta? Nu știu. Dom'le, ești pretențios. Ție cum ți se pare asta? E urâtă. Asta e urâtă. Cum, dom'le, asta e urâtă? E urâtă. Da, asta cum ți se pare? Asta. Asta ce? Urâtă. Dom'le, asta e urâtă? E urâtă. Bun, și asta cum ți se pare? Dacă asta e urâtă. Asta. Deci asta e urâtă. Urâtă. Bun, și asta? Și asta. Păi dacă astea două sunt urâte, asta cum e, dom'le? Urâtă. Nu o scot la capăt cu voi. Voi ori nu vă pricepeți deloc la femei, ori sunteți gay. Ori. Mor! Matilda, adu-mi un pahar cu apă și o pastilă că simt căleșin. N-am avut în viața mea clienți ca voi. Te pomenești că vă place Matilda? Da. Matilda e secretara mea, nu e în baza de date. Nu vă e rușine? Numai puțin. Da? Bună ziua, sigur, am rezolvat cu Dostoevski. Mai rămăsese să vorbesc despre Lolita și ultimul roman al lui Nabokov. Ăla spune că rezolvi mâine și că-l salut. Rezolvă mâine, Dorel, și vă salută. Da, toate cele bune, domnul Pleșiu, numai bine, sănătate. Voi vă bateți joc de mine? Nu știu. Voi ați venit aici ca să mă nebuniți? Da. Ori plecați, ori chem poliția! Ori. Nu, înnebunesc! Nu. Ori! Nu știu!
știu, nu știu, nu știu, nu știu, oi, nu știu, oi, sau, oi. Ai nebunit? Nu știu.